prieteni, cu voi suntem Antonia și astăzi o să ne luăm ceva de aici. Ne luăm o flacăre, așa. Apoi să ne luăm o poțiune. Mergem jos și ne luăm acesta. Costă Robux. Ăsta tot Robux. Nu ne luăm nimic atunci. Poțiunea asta ca să merg mai repede. Să-mi iau această flacăre. Aoleu, ce gălăgie, dă mai încet. Adică să nu se audă. Apoi nu mai mă aud eu că... Și mai ales că vorbesc încet. Așteptăm. Wow, ia să vedem ce e. Opa. Nu, este ăla, cum să zicem. Ăla. Nu mai știu, deci, cum se cheamă. Uite, sim. Așa. Deci, nu ne prinde pe noi. Nu pot să cred. Deci ne dăm jos. Nu mă prinde, uitați. A câștigat. Yeah. Hai să merg mai repede. Să și mati. Wow, asta nu știu, că nu l-am văzut niciodată, să mă pun în pușcă aici. Căra aceasta, da, să nu vadă flacărea. Mă, asta are de la foc. Negru. Eu nu știu acum unde merg. Fui. Să m-am urcat. Mai bine să-mi țin flacără. Vrea și asta să se urce. Bă, am crezut. Să stau așa. Uite. Să fug aici. Nu să mă vadă. Vedem ce ne face. Câștigat. Nu să facem să mă fac. Și cam aceste videoclipuri. Nu uitați să puneți like, să vă abonați și